Și bine v-am regăsit la un nou episod, la primul meu video de fapt, pe acest canal. Da. Păi să vedem, tot ce am vrut să zic, să mă apuc și eu un pic de YouTube. Normal că toată lumea se apucă de YouTube, nu e așa? Nu știu, aș vrea să facem și noi acolo câțiva abonați, dar mai întâi să vă descriu cam în mare. Nu știu dacă o să vă placă ceea ce fac eu pe acest canal sau altceva, nu știu. Dacă o să stăm de vorbă, puteți să-mi scrieți în comentarii, povestesc cu voi, îmi trimiteți mesaj, eu vă răspund. Dacă vreți să mă întrebați câți ani am, unde stau și mai multe chestii, păi puteți să faceți chiar chestia asta. Dar mai întâi trebuie să vedem și noi aici ce facem. Și m-am gândit și eu să fac așa, nu știu, canal de YouTube. Bine, am deja 6 abonați, dar vreau să vă zic ceva. Eu nu vreau ca să vă abonați așa. Dacă vă abonați, vă uitați la video, ok? Deci, nu vă abonați așa și gata, bă, nu-mi place, plec, m-am abonat așa reciproc. Deci, nu-mi place chestia asta. Și, da, cam, da. Povestim și vă răspund. Îmi spune ce jocuri vreți mai degrabă, să ne jucăm Roblox, Minecraft. Dacă vreți să facem serii, spuneți-mi. Bine, nu știu dacă o să vă placă de pe telefon, că mulți sunt, da, de pe calculator. Și eu am, dar nu știu să filmez. Și nu se aude așa de tare ca pe telefon. Când vorbesc, mă refer. Dar, totuși, m-am gândit să fac și aici niște videouri, să bla bla bla, nu știu ce. Și dacă îmi sunteți alături, vă rog să vă abonați și să dați acolo niște like-uri. Cam așa. Bun. Să ne facem noi o casă, pentru că o fac așa cât de cât, pentru că la început vă dați și voi seama. What the fuck, m-am urcat pe aia din greșeală. Și o să facem și noi niște grădini și mai multe chestii. Dacă la 5 like-uri postăm alt episod, ok? La 5 like-uri. La 5 like-uri postăm câte un episod de Minecraft sau alt joc. Și poate am să mai încerc și eu niște jocuri, poate am să descoper niște jocuri. Sper. Și da, cam așa stă treaba. Dar dacă vreți, adică, nu. Nu știu dacă vom face atâtea like-uri, 5 like-uri. Atât fac. Bine, la început vă dați seama că vreau 5 like-uri, nu? Aoleu, era apă, ok. Bă, și da, am crezut că sunt creativ. What? Ok, și facem aici așa. Trebuie să facem niște bețe. Avem nevoie de crafting table, nu? Da. Punem aici deocamdată. Să vedem ce ne mai luăm. Prima dată aș vrea să ne luăm așa. Putem să fac și eu niște... Nu știu. Putem mergem prin să explorăm. Nu sunt nou pe Minecraft, apropo. Să fie aici undeva, pentru că vreau să fiu apă de și mai le furcă ceva. Ne facem o grădină, nu știu, mai explorăm. Am zis că nu o să fie așa de mare pentru că suntem la început și o să fac eu mai mare mai încolo. Bine, pentru ce mai mare? Nu chiar avem nevoie, cred că e destul atâta. 4. Bun, înălțime aș vrea eu. Cam așa. Ok. Dacă vreți să stăm de vorbă, v-am zis, povestim în comentarii, nu e nicio problemă. Na, de mergi. Da, un pic. Și să mergem să mai luăm lemn.
Da, deci pentru primul meu video vă dați seama. Sunt cam epuizat, să zic așa, dar depinde și de voi. Cu ajutorul vostru vă dați seama, fac like-uri. Bine, pentru mine mai mult de 5 nu chiar îmi trebuie, pentru că vreau, nu știu cum să vă explic. Dar na, în fine. Trebuie să ne furăm și niște geamuri pentru că avem nevoie. Și na. Cum ai tu o casă fără geamuri? What the fuck? Bă, hai să vedem cât lemn facem din acest. Decent. Am făcut acum de lemn toporul. Așa se zice, nu topor? Da, topor. Nu știu. Cam așa se zice. Se zise. Bun, plus încă 7. Facem și noi aici. Uite, fac am pus. Și gata. Hai să mergem să ne facem, să ne ridicăm mai mare. Eu acoperișul nu-l fac chiar acoperiș. Eu doar îl trag, am să vă arăt imediat. Bine, nu o să fie așa de mare. Câte like-uri primim. La 5 like-uri v-am zis facem alt episod. Și chiar mai rapid. Să spuneți niște comentarii, cei care vreau. Să-mi spuneți câte videouri să fac pe zi. Deci, na. Să-mi spuneți în comentarii câte videouri. 3, 4 maxim. Bine, câteodată, dacă pot, dacă nu, asta e. Păi știu că poate o să-mi dați hate. Am pus la greșit. Sunt mulți care o să-mi dea hate. Sunt sigur de asta, dar nu știu. Vom vedea. Deci, bă, uite ce prost ăsta, nici nu știe să filmeze, nu știe ce să vorbească. Am crezut că sar în apă. Și... na. Măcar 4 abonați care să le placă ceea ce fac. Să le fac și o ușă, măcar avem nevoie de uși. Decât să stau eu să fac ușa, bă, mai bine le fur. Doar să termin casa. Ce fac, de ce să... Așa... Clară treaba. Și, na. Dacă îi pe ăștia vine o la după mine și e cam rip. Și în casă, nu știu, am văzut că s-a făcut update. Nu. Spuneți voi ce jocuri mai vreți și chestii nebunii. Free Fire, PUBG. Vedem noi. Facem serii. Nu? Păi, na. Deci totuși, în fine, vom face și o grădină. Am 4... what the fuck? Stai. Bine așa, tată. Diamant. Ok, fraților. Am să vin eu și asta, pentru că what the fuck, am floare care nu am nevoie de ea. Pun jos și da, exact pe asta am pus. Iar așa am luat-o și iar o țipăm jos până mâine. Bă, și de ce am uitat să iau? Să fur un pat de la ăștia. Pentru că vine noaptea. Decât să stau eu să fac pat, bă, l-am luat. Da. Trebuie să le facem și noi de mâncare. Vom face o grădină, morcov, mere, nu știu. Aici va fi ușa, undeva pe aici, dar am terminat tot, nu? Spun că da. Ok, hai să facem ușa aici și... na. Bun. Ok. De fapt, uite, las așa, deocamdată. Până ușa nu am să pun încă, până nu... na. În episodul următor poate vom face casa totală
Și presupun că, na, cam asta este. Am pus greșit, dar totuși până îmi fac asta mai durează cam ceva timp, dar asta e. Ok. Bă, fraților, am cu acest video, să zic așa la începutul. Salut, frate, salut, frate, salut. Îți place când dai foc. Uite, am luat și niște cioante, e nice. Ok, fraților, am cu acest video și ne vedem data viitoare.